eu sunt All Infinite. Sunt singur de data aceasta și astăzi vom juca un joculeț numit Agar.io. Hai să începem, nu, aoleu, dar nu s-a părut netul. Așteptați puțin. Așa, hai să începem. Play as guest, că nu mă voi conecta cu Facebook, că nu am. Connecting. Pe fundal se au niște schelei, dar scăinii mei doar. Așa, Classic Rush. Ce nume să-mi pun? Hai să folosim pe ăla ca de Slither in. Și sus, așa, infinită. Așa, terminat. Skins, poți mai aleg un skin anume? Am 100, deocamdată nu mi-aleg nimic. Taci, mă. Ia, stai. Dar nu avem bani de nimic deocamdată. Skin, mi-ați botii. Da, nu avem bani de nimic. Bun, hai să începem. Classic. Poți să-i mănânci pe ea mai mici decât tine. Și ca să poți să-i mănânci pe ea mai mici decât tine, ea mai mari decât tine poți să-i mănânce. Și poți să crești foarte ușor. Nu știu ce are frame-uri. Poți să crești... Aoleu, s-a înmulțit! Și poți să te faci așa. Aoleu, m-a mâncat. Și am frame-uri și nu pot... Hai, încă o dată, încercăm. De ce-s galben? What the fuck? Lăsați. Cum am zis, dacă vă place... Dacă ești? Nu știu ce sunt. Ce s-a întâmplat? Eu dat crash. Mai încercăm o dată, sper să nu intre fără crash. Te rog, Doamne lui Dumnezeu. No. Așa. Hai să continuăm de unde a rămas. Scuzați-mă, în fine. Dacă vă plac toate joculețele, inclusiv această serie, nu uitați să apăsați butonul de like, abonați-vă, un subscribe și în comentarii să scrieți, Doamne cât de mare e ăla! Și în comentarii să scrieți ce jocuri doriți să mai fac. Vă rog. Foarte important, că vreau să mulțumesc. Vreau să mulțumesc toți fanii pe care i am. Foarte mult îmi doresc. Am mai văzut eu acum, cred că mi s-a ales imediat de pe magazin Play, Red Hot, Super Shoot Red Hot. În fine, îmi pare interesant că știu că, sau Hot Red, îmi pare interesant că știu că în jocul ăsta când te miști totul stă în slow motion și când, auleu, și când stai locului totul se mișcă, știu chestia asta, parcă s-ar numi. În fine, dacă vă place, nu uitați să apăsați butonul de like. Și vom mai face o grămadă de joculețe. Bun, așa, hai să continuăm. Scuzați-mă că vă plictisesc, dar vreau să... Nici nu m-am mișcat. Din greșeală, deci n-am vrut, nici nu m-am mișcat. Încă o dată. Deci nici nu m-am mișcat. Fugi. Ce șmecherie. L-am plantat, am pus o șustă. În fine, Doamne, bănuți. O să cingejați, o să avem nici măcar din skin amărât. O să putem culori random mereu. Urmărește rechinul, nu știu. Ascultă-mi bila asta. Bă, ascultă, bă. Dar nu știu ce nu se blochează.
Nu știu de ce mi se blochează, oameni buni. Chiar nu știu de ce. What the fuck? Arcade Go Team. Oh, nu, nu. Ce era să mă mănânce, frate, nu. Cred că au vrut să scrie Ronaldo, au rămas flor. Bine. Păi, vreau să vă zic o chestie. Cam atât cu episodul ăsta. Dacă vă place agar.io, nu uitați să apăsați butonul like și noi ne vedem data viitoare. Și noi ne vedem data viitoare. Salutare!